Vă fac o mărturisire. Mereu mi-am dorit așa niște cosițe blonde, dar nu am curajul să mă duc în zona aceea și mi se pare și teribil de complicat să îngrijești părul blond. Deși e tare foarte frumos, e sexy, e nemaipomenit, dar parcă mai așteptăm. Sau îi cer sfaturi Mihaelei Rotaru, a venit astăzi la noi între prieteni, este expert în frumusețe și ne spune ea tot ce trebuie să știm despre îngrijirea părului blond. Bun venit, Miha! Bine te-am regăsit, Dana! Zi și tu, mi-ar sta bine blondă? Da, chiar ți-ar sta foarte bine blondă, pentru că ai ochii închiși la culoare și pentru că și nuanța tenului tău este una care se pretează. Acum există o nuanță de blond pentru fiecare tipologie. Asta voiam să aud. Da, uite, de exemplu Beyoncé sau Jennifer Lopez, care au un ten mai măsliniu, da. Au anumite nuanțe de blond care le vine foarte bine. Păi uite, hai să le dăm așa câteva sfaturi telespectatorilor apropo de nuanța pielii, pentru că multe se gândesc, ok, vreau și eu un blond, să fiu și eu așa, dar m-ar face palidă, nu? Adică cum știu ele să aleagă nuanța potrivită de blond pentru tenul lor? Da, devine puțin dificil din punctul ăsta de vedere, de aceea eu recomand sfatul unui specialist. Am observat o greșeală. Există tendința că atunci când înaintăm în vârstă, să spunem 45-50 de ani, femeile tind să își vopsească părul blond. Nu este neapărat greșit, însă de cele mai multe ori această nuanță de blond le dă o paloare, exact cum ai spus și tu, tenului, pentru că atât ce înaintăm în vârstă și tenul își pierde din culoare și tindem să avem o culoare mai spre gri, da? Și atunci efectul este invers. Adaugă ceva ani pe chipul lor. Ar fi o soluție, de exemplu, să-și păstreze cumva rădăcinile mai închise? Asta voiam să spun. Da? Da. Mă gândesc și eu la trucuri, nu știu. Da, această tehnică a baleiajului, care de câțiva ani este foarte în trend și este cumva și foarte confortabilă. Nu mai stai cu grija aceea că la 2 săptămâni, 3 săptămâni trebuie să-ți vopsești rădăcina. Și da, aceea ar putea să arate mult mai bine, pentru că acest joc de lumini și umbre pe care baleiajul îl creează dă un aspect tineresc și conferă desime părului. Ia să mai povestim așa, apropo de îngrijirea părului blond. În momentul în care ne decidem că vrem să fim blonde, trebuie să ne gândim și că va fi mai greu de îngrijit, nu știu, va avea parte de mai multă hidratare și așa mai departe? Ce derivă din asta? Da, practic în momentul în care ne decidem să devenim blonde, trebuie să luăm în considerare faptul că va trebui să muncim ceva mai mult. Practic, părul blond, fie că este vopsit sau fie că este natural, este ca atunci când avem un ten foarte deschis la culoare. Și atunci știm că tenul foarte deschis la culoare suferă dacă este expus la soare, vânt, factorii de mediu, da? Apa sărată, clorul din piscine, efectiv tot ce ne deranjează atunci când avem un ten deschis, o să ținem cont că ne va deranja și când avem un păr deschis. El va tinde să se usuce mult mai tare, va tinde să devină casant, va tinde să devină mai poros și atunci are nevoie de o hidratare foarte, foarte bună. Practic, la fiecare baie ar trebui să avem grijă să aplicăm măști hidratante, dar va trebui totuși să avem grijă și de culoare, pentru că va avea tendința de a se face galben. Am înțeles. Nu vrem galbenul acela pai, cum se zice, nu? Nu ne-l dorim. Și pentru că nu ne-l dorim, trebuie să folosim șampoane fără sulfați, care au nuanța mov. Pentru că movul este o culoare complementară galbenului și atunci va tăia acel galben neplăcut din păr. Păi hai să facem așa, facem împreună un ritual de îngrijire a părului, da? Ca să-l avem mătăsos, să nu stea sârmă, știi cum se zice, nu? Da, este o problemă din punctul acesta de vedere. Persoanele care au părul ceva mai subțire sau mai foarte moale, genul acela de păr care nu stă, se vor bucura, pentru că el, devenind mai poros, va tinde să stea mai bine. Însă nu trebuie să cădem în această capcană, pentru că vom tinde să-l hidratăm mai puțin, pentru că o să ne placă, nu? Că el o să stea mai bine, buclele vor rezista mai mult timp, însă el se va rupe dacă nu-i dăm hidratarea necesară. Deci ar trebui să-l spălăm. Indicat ar fi să nu-l spălăm zilnic, odată pentru că-l agresăm și a doua pentru că se va duce culoarea mult mai repede și nu vrem să ne vopsim în fiecare lună. Exact, exact.
Ideal ar fi iarăși când îl spălăm, să-l spălăm într-un mod foarte delicat, să nu-l agresăm. Nu ca pe rufe. Nu. Nu. Mai ales dacă ai un păr lung, să-l iei, să-l freci bine, bine. Mai puțin, da, pentru că se va rupe, efectiv. Și la fel și când ne uscăm cu prosopul. Da. Uite, aplicăm, apropo de șampon, când îl spălăm, aplicăm de 2 ori o cantitate de șampon sau e suficient să aplicăm odată o cantitate, ne spălăm și ne clătim și mergem spre măști și așa mai departe? Depinde cât de murdar, să spunem, este părul. În general, 2 șamponări sunt necesare, dar depinde, pentru că poți, de exemplu, să folosești un șampon care degresează, apoi poți să folosești un șampon tratament, să spunem, sau acest șampon mov, care este indicat să-l și lăsăm puțin, nu știu, câteva minute pe păr, tocmai ca să tai acest efect de galben. Bine, nici acesta nu trebuie lăsat foarte mult pe păr, pentru că există riscul să devină gri, nuanța să se ducă în gri. Și atunci cât îl lăsăm? 2-3 minute? 2-3 minute, da? Cred că o să simțim fiecare cam cum ne place să arate. Și desigur, când îl uscăm cu prosopul, este bine să fie un prosop din bumbac și la fel doar tapotăm ușor părul. Pentru și lăsăm acolo să stea, nu? Să absoarbă apa. Da. Asta vom face. Iar dacă avem, ca să dăm așa, să zicem, dacă avem un păr foarte îmbâxit de produse de styling, fixativ, spumă, gel, cine știe ce am mai folosit noi, și mai e și gras, da? Atunci, clar, dăm de 2 ori cu șampon. Da, într-adevăr, va trebui să dăm de 2 ori, insistăm la rădăcină, însă de multe ori, dacă părul este decolorat în repetate rânduri, scalpul nu va mai fi la fel de gras ca în cazul unui păr natural, să spunem. Spunem dacă sunt bune aceste șampoane care purifică scalpul sau care fac un fel de scrub pentru scalp. Da, depinde de nevoile pe care le avem noi. În cazul unui scalp gras, să-i spunem, este bine să-l folosim mai rar, pentru că este ca și în cazul tenului gras. Cu cât îl agresăm cu produse abrazive mai tare, cu atât sebumul va apărea mai hotărât. Cum facem cu hidratarea, cu măștile, cu uleiul de păr? Adică dacă stau să mă gândesc câte produse îmi pun în păr, nu mai. Cred că vreo 7 minim. Adică e șampon, e mască, e ulei, e spray-ul acela de termoizolant să nu meardă. Da, pentru căldură. Pentru căldură. Mai e nu știu ce, leave-in, balsam. Adică minim 7 produse trebuie să aplici. Cum se schimbă lucrurile în cazul părului blond? Da, într-adevăr, vei avea o rutină destul de complexă, deci vom folosi această mască. Apoi, ideal ar fi să evităm totuși aerul cald sau foarte fierbinte sau coafarea cu, ondulatoare, plăci de păr, pentru că acestea vor agresa părul. Indicat ar fi să folosim, nu știu, bigudiuri sau alte lucruri care ne ajută să ne modelăm părul fără căldură sau cu o temperatură cât mai redusă. Nu mergem pe temperatura maximă a ondulatorului, să-i spunem, pentru că s-ar putea să rămânem cu el în mână, efectiv, să se rupă. Revenind la rutina de îngrijire, folosim această mască, apoi ideal ar fi să folosim, nu știu, un spray de descurcare a părului, putem să folosim, există aceste balsamuri bifazice, care se folosesc fie pe păr ud, fie pe păr uscat, pe care îl putem folosi și când părul este uscat, cum spuneam. Practic, o parte este mai uleioasă și o parte clară, se amestecă, se pune efectiv, se sprează pe păr și el va fi mai strălucitor, mai hidratat. Există și aceste uleiuri speciale care să nu ne gândim că în momentul în care le punem pe părul uscat, părul va arăta, nu știu, uleios. Ca în reclame. Eu vreau să arate ca reclame, Mihaela. Da, putem face lucrul acesta. Există niște spray-uri, glosuri de păr, se numesc, pe care la sfârșit le sprayăm pe păr și atunci părul va arăta strălucitor. Exact. Dar trebuie să avem grijă totuși cu rădăcina, să nu aplicăm prea mult, pentru că efectul o să fie ca și cum nu ne-am spălat părul. Cât timp stăm cu aceste produse, cu fiecare dintre aceste produse, ca să acționeze și să nu ni le dăm degeaba? Știi că dacă îl dau și în 30 de secunde m-am clătit, degeaba l-am dat. Cu masca este bine să stăm minim 5 minute, deci o lăsăm, la fel, masca nu o aplicăm de la rădăcină pentru că, iarăși, va apărea ca și cum nu ne-am spălat părul. O aplicăm de la jumătatea părului în jos, pentru că acolo este, de fapt, problema noastră. Vârfurile tind să se despice și să se usuce foarte tare. Apoi clătim, aplicăm restul de produse care sunt de tip spray,
pur și simplu le aplicăm, iar dacă decidem să folosim, eu știu, feon sau placă sau ceva cu aer cald sau cu căldură, folosim această protecție termică, da? O aplicăm pe păr și atunci părul nu se va mai arde. Putem chiar să facem un test, să punem pe pielea noastră, putem aplica acest spray și apoi să venim cu feonul și o să vezi că nu mai simți căldura la fel de tare ca în alte zone. Deci își face efectul, asta contează. Da. Este indicat să avem această protecție termică și în cazul părului închis, uite cum ești tu. Fără el nu reziști. Dar, nu știu, mă gândesc la tratamente naturiste. Dacă părul, într-adevăr, se deshidratează foarte, foarte mult, ce să-i facem? Și la ce perioadă să îl hrănim așa? Tot masca este cea care ne ajută foarte tare. Acum, desigur, există și tot felul de tratamente naturiste. Chiar eu le-am încercat pe părul meu. Ulei de măsline funcționează? Este foarte greu să-l îndepărtezi. Da, este foarte greu să-l îndepărtezi, dar există într-adevăr și cu gălbenuși de ou. Cu oul eu m-am lecuit, ca să spun așa, pentru că l-am pus și apoi când mi l-am clătit aveam albuș în păr și m-aș baza mai degrabă pe produsele profi. Sau pe uleiuri. Uite, uleiul de macadamia este foarte bun, de jojoba, ajută părul să arate strălucitor, dar din nou, punem o cantitate mică. Îți mulțumesc tare mult pentru sfaturi. Nu o să încerc nici cu ulei de măsline, nici cu albuș. Tu ai un păr superb oricum. Îți mulțumesc mult, Mica, și te mai aștept cu drag.